Bună ziua și bine ați revenit pe canalul nostru Călător prin România. Din motive familiale am lipsit o perioadă și astăzi revenim cu videoul restant filmat la cetatea Deva. Am plecat din Reșița într-o dimineață în care vremea era instabilă, cu speranța că vom putea bifa obiectivele turistice propuse. După ce am alimentat autoturismul și am gustat cafeaua de dimineață, ne-am pornit la drum. Pentru a ajunge la Deva am străbătut satele Soceni, Ezeriș, Fârliug și Remetea Pogănici din județul Cara-Severin. Până a ajunge în județul Timiș, vă las să admirați peisajele naturale de pe aceste meleaguri.
Odată cu intrarea în județul Timiș, trecem prin comuna Victor Vlad de la Marina. În trecut, numele localității era Satu Mic, iar ulterior numele a fost schimbat în cinstea poetului Victor Vlad de la Marina. Următoarea localitate din traseul nostru este orașul Lugoj. Lugojul este cunoscut în mod tradițional drept orașul bicicletelor și al fetelor frumoase. Orașul are o istorie deosebită a celor care au circulat de-a lungul timpului pe două roți. Pentru a ajunge la Deva, pe autostrada 1, am parcurs mai întâi drumul european E673, străbătând localitățile Traian Vuia, Margina și Coșevița. La finalizarea autostrăzii A1, aceste localități vor putea fi evitate ca urmare a realizării celor 9 km lipsă. Autostrada A1 Lugoj-Deva va avea două tuneluri pentru urși ce vor măsura, în sumat, 2,13 km de tunel forat. La ieșirea de pe autostradă, intrăm pe drumul european E68 pentru a intra în localitatea Deva. Deva este reședința județului Hunedoara și este una din cele mai vechi așezări din țara noastră.
Pentru a urca la cetate există 3 variante: cu telecabina, care momentan este în renovare, la pas și cu mașina. Această ultimă variantă am ales-o și noi folosind aplicația Google Maps, care vă duce până în parcarea de lângă campingul la cetate. Dar trebuie să se ia în calcul și faptul că panta este una destul de abruptă, iar drumul până la destinație este îngust. Puteți alege traseul la pas, care e cel mai lung și poate cel mai frumos, care pornește din spatele restaurantului Perla. Poarta 1 a cetății Deva devine cel mai important punct de acces în monumentul istoric pentru perioada următoare. Aceasta datorită lucrărilor de la telecabină, care asigură accesul în cetate. Astfel, vechea telecabină va fi înlocuită cu una nouă care are o capacitate mai mare, peste 30 de persoane. Dar, până când lucrările se vor finaliza, accesul în cetatea Deva se va face pe jos, pe la poarta 1. Accesul în cetatea Deva s-a făcut prin poarta 1 abia din secolul al XVIII-lea.
Acolo, străjerii verificau fiecare oaspete, fie că era pedestru, ori călare sau efectua vreun transport. Cetatea Deva este situată în vârful dealului cetății, care de la înălțimea de 371 de metri domină municipiul Deva. Cetatea Deva a fost construită începând cu anii 1250 pe urmele unei fortificații daco-romane, Castrum Deve. Se afla într-o zonă strategică de primă importanță, supraveghind circulația spre și dinspre Transilvania pe Valea Mureșului. Cetatea a suferit modificări și extinderi ca acelea din secolele 16, 17, 18 și 19. Complexul cetății constă din edificiu central de pe culmea dealului și din 3 incinte prevăzute cu porți și întărite cu turnuri de apărare și contraforturi. Zidurile ce se văd în prezent aparțin secolelor 15-17. Cetatea Deva apare ca rezultat al unei evoluții arhitectonice de 7 secole. Puternicele frământări politice și economice care au zguduit istoria Transilvaniei se pot citi în zidurile ei.
După toate probabilitățile, cetatea fusese întemeiată de regele Bela al IV-lea al Ungariei, tocmai ca răspuns la distrugerile provocate de migratorii tătari în anul 1241. Cu scopul de a împiedica pe viitor alte atacuri asemănătoare pentru a apăra culoarul Mureșului. În anul 1285, cetatea Deva își confirmă rolul de apărare în timpul bătăliei dintre regele Ladislau al IV-lea și cumani, care au atacat Transilvania. Iar după acest moment, fortificația devine o adevărată curte voievodală. Din anul 1307, cetatea a fost reședință voievodală, iar în secolele 14 și 15, district militar Balah, având în jurisdicție 4 districte românești. A doua etapă de construcție este datată în epoca huniazilor, când s-au făcut mai puține lucrări în cetate. Apoi, regele Vladislav I dăruiește cetatea lui Iancu de Hunedoara. Din anul 1453, Iancu de Hunedoara a transformat-o în castel nobiliar, Deva ajungând astfel printre cele mai puternice cetăți ale Transilvaniei. Cetatea a fost asediată de otomani în anii 1550, 1552 și 1557, ultima dată fiind ocupată de sultanul Soliman cel Mare, care a predat-o reginei Isabela a Ungariei. Ulterior, cetatea a funcționat și ca închisoare, aici fiind întemnițați umanistul David Ferenc și Moise Secuiul, conducătorul nobilimii transilvanene ostile puterii imperiale. În anul 1581, Cristofor Báthory i-a încredințat domeniul rudei sale,
Francisc Gestini, capitan suprem al Devei până în anul 1594. În timpul regimului Habsburgic, cetatea Devei a reprezentat un puternic punct de sprijin pentru reprezentanții acestuia. În anul 1606, Dieta Transilvaniei decide ca cetatea să intre în administrarea principilor transilvaneni. În anul 1687, cetatea este ocupată de trupele austriece pentru a doua oară. Iar în urma tratatului de la Blaj, începând din toamna acelui an, în cetatea de la Deva s-a instalat o garnizoană a armatei imperiale. A urmat în anul 1782 o răscoală în urma căreia cetatea a fost ocupată de țăranii din Dobra. Iar în anul 1786, fortificația este asediată de țăranii răsculați conduși de Horea, Cloșca și Crișan. Au urmat ani de părăsire a cetății. Cetatea, care nu mai corespundea cerințelor militare moderne, și-a pierdut scopul militar. În anul 1817, împăratul Francisc I, trecând prin Deva, a hotărât să restaureze cetatea. Astfel, până în anul 1830, cetatea a fost reparată. În anul 1848, aceasta devine sediul trupelor imperiale, iar în 12 august 1849 aici are loc o puternică explozie la depozitul de muniție, cetatea fiind devastată. Sfârșitul vieții în cetate este pus pe seama unei alte legende.
Se spune că un membru al garnizoanei austriece care se ocupa de administrarea depozitului de muniții avea o soție frumoasă, dar dornică de aventuri. Cuprins de gelozie, caporalul aruncă în aer depozitul de muniții, punând capăt vieții soției și amantului său. Cetatea, transformată de puternica explozie într-o făclie care lumina în noapte Valea Mureșului și orașul Deva, a fost distrusă în mare parte. Astăzi, turiștii nu au prea mult de așteptat pentru a descoperi, pe de o parte, frumusețea și farmecul de odinioară al cetății. Iar pe de altă parte, panorama care îți taie respirația, odată urca sus, mai aproape de nori. Fiindcă turul nostru la vizitarea cetății se apropie de final, am ales să coborâm pe treptele turnului de scară. Coborârea acestor trepte necesită o oarecare atenție, deoarece sunt multe și abrupte. La terminarea lor vom ajunge din nou la poarta 1, locul de unde am început vizitarea cetății. Pentru acest traseu nu este necesar un echipament deosebit, iar dacă îl parcurgeți pe timpul verii, niște ochelari de soare sunt indicați. Programul de vizitare al cetății diferă în funcție de anotimpuri. Întâi mai 30 septembrie, zilnic în intervalul 9-21
și 1 octombrie-30 aprilie, zilnic în intervalul 8-20. După vizitarea cetății Deva, ne-am îndreptat spre localitatea Ban Potoc, unde am vizitat grădina I Giardini di Zoe. Acest video vi l-am prezentat anterior și vă las linkul acestuia în descriere. Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și vă mulțumim că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, distribuiți și prietenilor voștri. Vă mulțumesc că v-ați abonat la acest canal, iar dacă nu ați făcut-o, vă rog frumos să o faceți. Pe curând!